Trebuia să facem Cu-s morții, mă, ce-am trebuie să puteam să jur în pula mea că mă trolezi. Că tu mă, asta trebuia să facem, așa era misiunea. Așa era misiunea, cu tu mă, dă prost. Să te uiți pe live-ul de ieri, de tatăl ăla cu nimic. Doamne, prostitul. Yeah. Vezi că dacă lăsăm vreunul Julieta să scape, ne Granger. atacă. Dacă lăsăm pe vreunul să scape, ne atacă, gen. Înțelegi? Dacă Pusco. unul... De ce? Zice că e plumber, dar e becată de flight attendant. A plecat. Vreau să mă puci pe mine, pula mea. Dacă zic de ce vreau să merg în Grecia cel mai mult, ca să mănânc, da? Ultima dată mi-a plăcut mâncarea. De-abia și să mănânc caracatiță. Să-mi bag pula, de-abia aștept. Bă, coaie, de asta e ciudat Vreau rău să de sug tot, are așa în gură, 465 de metri. Care, mă? Păi lasă-l pe ăsta, mă, băi. Hai să vedem dacă ce că e tol sau ceva. Kevin Larson îl cheamă, Kevin da? Larson, ia. Îți zice că e foarte înalt. E bine. Asta cred că e ok. Treabă-l dacă e în viață. Păi scrie aici live. Bă, i-am luat ăsta un produs de pe masă. L-ai scanat. L-ai scanat, mă, l-ai scanat, trebuie să-l scane. Hai, mă-i dăm drumul ăsta, da? Hai, let's go. La revedere. Aveți sănătos, șefule. Ia aveți urechi. Iar vine ăsta. Morți, bătii. Auzi, mă, dar mi-ar place să lucrez într-o benzinărie așa pe bune. Dar să fac mișto de oameni, știi cum arată? Uite-l, mâncați și urechi are. Da, să faci mișto așa. Bartolomeu Kessler îl cheamă, da? Bartolomeu Kessler, uitați-vă. Bartolomeu. Păi stai, mă, uitați-vă la nume. Uite-te la nume, are 2 de S? Are 2 de S? Da, Pe calculator. Da, Are la Kessel, da. Bartolomeu, cât H-O, Lomeu, da? Da, la W la final. Ok. În 74, ce că e. Eu nu văd aici nimic, îl întrebăm de vârstă acum. Știi să-ți trăiască familia. Are acnee, da? Da, da. Da. Are capul puțin în față, e cocoșea ca mine, da? Puțin? Nu prea pare puțin, dar e ok. Puțin? Așa că crezi și despre tine, nu? Că ești puțin cocoșat. Și tu ești direct dromader. Câți ani are ăsta? 1993 minus 1974. Vreo 20, ceva. Ăsta arată 20 de ani să-ți trăiască familia ta. Ești prost? Ăsta are cel puțin 50, ești prost. Care e? Îi dăm drumul ăsta, mă? Nu știu ce să zic. Are 19 ani. Ba nu, 19. Ba da, mă, 19 ani are să trăiască familia. Bă, nu știu ce să zic, mă, să... Săracu, bă. Săracu. Nu, mă, cred că e ok. Stai să caut puțin. Da, întrebam de Tasu sau de frate, să nu știu cine este. Cred că e Tasu ăsta. Nu vrea să vorbească de Tasu. Hai, mă, lăsăm. Da, e ok, e ok. Hai. Gata. Facem curaj și am plecat. Îl bat pe cineva la șaurmerie dacă e să murdă, nu murdă foame. Îmi e foame foarte rău. Ia mă să caut ceva în frigider, să văd dacă am ceva. Un iaurt, ceva, că mi-e trece repede foame. Vedeți, se vede de alții. E gata. Nu mai duc. Morți, mă, tica, trebuie să câinii pe nevastă. Băga mea și pula să-mi bag cu aia. Hai, las că mănânc altă dată.
dus, mamă, ce latră lor cu aia. De cât am pus piciorul pe scară cu aia. Hai de incredibil cu aia. Am uitat înapoi. Mi-e mor de foame cu aia, ești prost? N-am ce să mănânc de te în pula mea. A, mai găsit un pui Shanghai, mă, gata, m-am terminat, îmi ajunge. Îmi ajunge, mă, ce aveți? Ia, ce facem, mă? Asta e doar Sapeți, jocul? mă știu pe ăsta, Shanghai. Am fumat țigări de la mentolate și aleguz Shanghai mentolat. Asta sunt pula de viață. Uite, pula mea. Gata, mă, putem merge la autobuz. Am pus să mănânci eu cauciucul ăsta. Poftă, bă. Bă, prin ventul ăsta curg moațe, bă. Da, vezi că gen alea, dacă cad pe tine, cred că ți-i teme sau ceva, nu poți să stai mult în vent. Dacă vine monstrul ăla, gen trebuie să te ascunzi în vent, dar nu poți să stai mult în el. Ah, ok. Mamă, de se mulți, mă, că trebuie să beau cu apă, să înghis. M-am tăiat pe cerul gurii. E lipie, mă, merge. Iau-o pe asetablă, asetablă. E tabla asta. Mamă, ce hal de mâncare mănâncă. Merge. Scumpiți de 100 sau 7 ori în căldură. Na, na. Milosie. Dacă nu poți să scoai în pula mea, poți că de altă dată câinii ce vrei să fac. Gata. Să mor de nu să sătur. Vrei să vă mint? Pun un par de suc. Dacă te ia căcarea ce faci, mă cac lângă ușă aici. Mă aud cum m-a mai căcat o dată la una. S-a băgat masa să facă baie 2 ore jumate, n-am văzut viața mea. Dar bine mă mutase la ea, mâncați și pulată. Băi, rău, ceva rău, m-am căcat în cutia de pizza. Problema n-a fost că m-am căcat în cutia de pizza. Băi, ceva rău de tot. Problema a fost când a venit fratele și mi-a cerut o bucată de o felie de pizza. Atunci a fost problema. Atunci n-am știut cum să dau să moară familia mea. Hai de pula mea. Atunci am aruncat cutia de pizza pe geam. Și după aia, după câteva zile, m-a certat măsa că de ce ne-a dat o fisul pizza. Să mă uit dacă vă mint. Dacă o mințit cu ceva, voi crede. Eram puștan. Mănânc cu aia. Păi dacă n-avea ce să fac cu aia de timp, pula mea, unde să mă cac? Dacă de 2 ore mă căcam pe mine, ești prost? Mai eram puțin și muream. Muream de la căcat. Haide să mergem la autobuz. Muream de la căcat, șef. Cu ce m-am șters? Aia e ultima problemă. Cu corțurile alea de la pizza nu poți să ieși la cură? Hai, liniștit. De pula mea. Dacă a făcut mă să baie 2 ore jumate cu aia, ești prost? 2 ore să faci o baie, ce pula mea faci, mă, de te în pula mea, că cade porul după tine. El băga pe duș. Mamă, dar ce m-a dus stomacul atunci, fraților, am zis că mor de la căcat.
Cel mai rău a fost aia când m-am căcat și s-am vodat WC-ul și când am tras apa, s-au umplut pisicile de căcat. Atunci a fost cel mai rău a fost atunci. Avea multe animale rău de tot. Mult rău. Mult rău de tot. Da, mă, și stătea la vilă de aia cu 2 etaje. Eu am crezut că vine vală cu căcatul, mâncați și polăta cu tsunami de căcat. Bă, fraților, n-am auzit, ești nebun la cap. Eu îmi plac animale, n-am treabă, eu le iubesc de mur. Și era pisica, frate, dătea cu... Ai văzut cum fac pisicile de se joacă cu lăbuțele așa? Și mă jucam cu pisica cu aia. Și s-a urcat pisica pe aia și a dat mâncață și pisica a dat așa direct peste hârtie igienică că sunt în WC-ul. Și îți dai seama că n-am băgat mâna aici, nebun la cap, să mă fac de căcat pe mână. Și am tras apa și când am tras apa s-a umplut direct căcălău. Și atunci trebuie să bag mâna în căcat, mâncați și pulat. Atunci chiar trebuie să bag mâna în căcat. Am băgat, aveam mâna în căcat până aici. Dă-te morții, mă. Aveam mâna în căcat până aici, cu aia, încercam să scot acolo de aia de căcat. A curs căcat în toată baia, pișelău. Am făcut-o de căcat. Ceva rău de tot. Cel mai rău, dacă vorbim de căcat, mișcună la unde-i de ăsta. Și am mers la restaurant, am mâncat, am alea. Am mâncat, auzi? Am mâncat decât ea, că mâncați și plata am cumpărat ei și eu n-aveam bani să mai mănânc. Am mâncat decât ea, eu am zis că am mâncat acasă. Era rupt în gură de foame, saliva la ea că mâncați și pula ta. M-am scunat la film odată, când eu nu aveam bani, când eram puștar. Am întrebat-o dacă vrea, auzi? Am întrebat-o dacă vrea... Bă, spor, bă. Dacă avea floricele. Auzi, aveam 1 minut toți banii și era filmul cât pula, 40 de lei. Am luat floricele, am luat toate alea sub 100 de lei să moară familia mea. Dacă te nu mai avut bani să mă întorc acasă. Că am întrebat de ce a luat la bani să mere familia. Morții, mă, te dai de viață curântă. Când am zis că vrea și floricele, am înnebunit. Am făcut stopul, m-am luat-o pe ciusă, ești prost. Ceva rău. Mulțumesc. Haide, mă, să dă drumul la asta. Check the notice board. Și auziți, mă, capa și gura voastră. Mă, Costa, restaurant, mănâncă, nu știu ce. Sacrificii ce vrea. Citești și tu, Hara. De pe... Și... am început să plec am plecat cu Opel-ul. Nu știu ce. Iarnă, frig, zăpad. Aveam de 25 de lei benzină. M-am plimbat jumătate de oră. Auzi? Mă ia stomacul. Și eram pe câmpă la Daia, pe acolo și la Giurgiu, știți? Până acasă n-ajungeam. Mă lăsa acolo mașina acolo. E cu ăsta, mă, mâncați așa. Te mor de bea, mă. Și acum ce? Mă duc cu asta, face unde te duci? Zic, vreau să mă pun la fântână să beau, o fântână la Daia acolo. La Bălănoia, la Daia, pe acolo. Zic, eu fântână mă să beau, păi mergi și eu cu tine. Băi, vrei, lasă-mă să beau apă, să moară foame. Eu, la Bălănoia, mă, unde-i fântână acolo? Dom'le, că cu... Băi, lasă-mă... Nu, că mergi și eu cu tine să bea apă. Nu mai știu ce să fac, unde să mă duc. Hai de... Cel mai rău, cel mai... Fac pula morțile ei. Nu-l omor. Vede să fie. E bine, n-are... Cel mai rău. M-a luat pișarea mea cu câțiva ani. Rău. Prost. Rău de tot. 12 noaptea. Unde să te piși? Caut să mă piși, să mă luau benzinărie repede. Închise benzinărie, schimba zetul. Benzinării. 3 benzinării, schimba zetul. Durează, domnule, jumătate de oră. Mă pișeam pe mine, mă. Iarnă. Băi, vere, n-aveam să mă piși. M-am oprit într-o parcare de aia de Lidl. Noapte. M-am băgat după alea. Zic, bă, coi, n-am cum să zic că sunt în cameră. Bă, vede lumea că mă piși. Mă fac dracu de râs. Mă piși în paharul de la... Aveam un pahar de la un fast food. Băi, vede, așa m-am pișat. Dă-te rafală pișatul din pahar. Băi, mult. Și acum, ca să nu fiu nesimțit să arunc paharul de pișat, n-aveam unde să-l arunc. În altă mașină, paharul. Să-l arunc la un coș de gunoi, înțeles?
Are 7. Am dat într-o groapă. Am dat într-o groapă, am dat cu pișa pe mine, mă, ca va și pe la voastră. Pișa pe... Peste tot pișa pe scaun, pe bluș, pe mine, băi. Plin de pișat, mă. Bă, prost rău de tot, mă. Băi, fraților. Plin de pișat. Scaunul pe trebuie să mă văd cu cineva, ascultați-mă. Eu trebuia să mă... Am dat drumul la căldură, că am zis că se usucă scaunile alea. Am dat drumul la Opel, la mâncate și pula ta la 5. Am dat la alea, am dat puțea în mașină. Băi băieți, puțea în mașină, într-un hal. La un moment dat pe aceea am șters, am șters sala, m-am dus până acasă, am șters. Pe aceea, dar ce miroase așa acru? Ce să miroase să moară, în băxeală. Mie nu place să mă piși pula mea gen unde-i lume, unde asta. Nu-mi place, frate. Vrei să vă mai bine? De asta și situațiile astea. Haide, mă, mai bine cineva? Aia era bună, Hara? Ia uite-o pe asta, bă. Bă, Aia merge o cărge. bă, lasă-o pe asta, uite-te puțin. Asta ce că e police officer, ești nebun la cap. Și aia la altă era. Nu, aia la altă era. Asta nu. Păi și ați omorât-o pe aia, nu? Asta nu e, mă. Ați omorât? Dar pe aia la altă ați omorât, nu? Bă, voi sunteți distruși? Nu. Aia era polițistă Ce, în mă? pula mea, Dar nu. în chiloți? Ați lăsat-o pe aia să Zicea plece că acasă? merge la plajă, mă. La 12 noaptea futu-ți morții, mătii, mura de distrus. Futu-ți morții, mătii, de distrus, Hara. Hara, futu-ți morții tăi de distrus. Ai lăsat-o pe aia să treacă. La 12 noaptea se ducea la plajă, futu-ți morții, mătii, de Mi-am distrus. făcut cu ochiul în pula. Era bine, era bun de făcut. Dacă ieșea de o cârjă. Da, Bă, voi are, mă, sunteți- o greșeală, o eroare de tipar. Nu e... Pe sănătatea aia la noapte. Dați-vă dracu de distrus și dracu. Ia vezi care asta trebuie să aibă... Păi dacă tu vorbești în pula cum te caci și te piși pe tine în loc să ne jucăm, băga mea și pula în tine de... Zici că ești handicapat în pula la pat. Bă, gâtul, mătii, vorbesc și eu cu oamenii să râdă. Asta e ok, mă. Ia-ți pampers în pula mea dacă nu te poți ține. Dă-te în pula mea. Bă, prostule, de 2 ore, bă, să te... Dă-te dracu în pula mea de aici. De 2 ore? Cât să reziști, ești de mult, că am și eu suflet. Na. Na, băga va și pula în gură. Generatorul pizdi. Dai drumul la generator. A, trebuie să veniți toți, nu? Hai, toți. Apăsați, bă, toți. Unde e ăla, mă? Gata, Mă apăsa, mă. Merge, mă, ce ai? A venit stâlpul în magazin. Uite-l, mă, să-ți trăiască familia ta. Pe Cardito, mă. Cine Unde este, e, mă? Unde e pistolul? La cine e pistolul? La cine e pistolul? La cine e pistolul? Dă că-l fut în cur, dă-l în pula, îi bag asta în cur. Trage-i, mă, trage-i. Ia futu-ți morții, mătii! De ce ai zis, mă, că atacă? Băga mea și pula în rasa ta să-mi bag. Florin de la Debrecen. Uite asta, pula, ia uite-l. Ce să însuși pula, băi? A venit ăsta cu gâtul alungit, ăsta l-am pus direct, mă, a venit ăsta cu Stai, gâtul stai, mă, lung, stai. Cu jirafa, mătii. Păi și pe calculator zice că trebuie să fie o femeie în pula mea, dă-i glonț. Nu Bă, e, nu, prostule, bă, dar bă, stai să prostule, scanează. Da? Ăla mă arată să de ce, bă? Ăsta e mort, haide. Ăsta e mort. Păi nu știu, n-am pistolet. Vrei să-i bag lanterna în ochi? Ce plan vrei să-i fac? Nu se întâmplă nimic aici, doamnă, stați liniștită, e ketchup. Am mâncat și noi un sandwich. Era foame stântoră de noapte. Avem păsări se cacă pe el. Nu vă servim cu căcat, nu înțelegeți greșit. Lăsați-l, doamnă, are server de 5M, de-aia face așa.
Grace Harper. Gata, aici e bine. Hospital ward clerk. Often has dark circles around eyes. Nu are, Da, să da, moară sunt un pic mama. urâtă, vrei să Are? minți? Are să dark circles around eyes? Nu, Aici n-are. Ia dă-te așa, mă, Murac, în câtul mătii. nu pare. Ia vezi, mă, Nu are? pare, nu. Dar ce pula mea așa mică? Dă mâie de raft aici, să așa. Bă, vino să-l omor, vino, Murac, veniți un pic până afară să-l omor spălat de la gunoi. Hai. Haide. Stai să vină și Hară. Vino, că a venit Carito, vrea să joace cu noi și azi. Dă-i, dă-i. Ia uite-l pe ăsta. Ce-a Ia, făcut? bă! A fugit, mă. Fugit. Dacă îl prind în față, futus pe măta în gât, nu scapi. O scăpa, mă. Ce să-i zi lui Andreea să mai ducă de mâncare, mă, să la trec în o oră? Lasă-mă că nu mai contează. Mamă, ce foame mi-e în pula mea. Aș mânca căcatul ăla. Hai, doamne. Bă, cu aia, asta e cam... De fapt, ce are, Nu știu 40 să zic ceva ea. de ani? Are 40 de ani. 1950 cu 1993, 40 de ani, nu? Merge. Da, deci, cred. are. Bă, dar nu știu dacă are alea la ochi, mă, că nu are alea la ochi. Se vede că e un pic mai întunecat dacă te uiți de aproape, dar nu se vede gen un detaliu. Ia să o caut eu pe asta. Grace Harper. Asta e fisa. Nu e, că e... Harper e, nu, cred că e numele de familie Harper. Nu Grace. Am mai făcut ieri una tot așa. Hai mă, lăsați-o să N-are pe treacă. nimeni. Să vezi că asta e. Bă, un pitic aici în pula mea. Dă-i, bă, omorâți-l, omorâți-l, bă, omoară-l, bă. Bă, Murac, futu-s morții, mă, te omoară-l. Deci O, dacă de lăsăm, polițist. ce se întâmplă dacă lăsăm? Eu știu. Păi e de la monstru de la, adică el e deghizat. Ăla o să vină în fiecare noapte, mă. Ați luat, mă, bucățile de carne? Da, Păi n-a lăsat bucăți de carne. ăsta e Holt ăla. Ia că vine în cameră cu tine, poate nu. Aici nu poate să supraviețuiască decât eu. Decât eu pot să supraviețuiesc la bine mediul meu. Băi, mâncați și pula, tu ce aici în camera, mă, să-ți trăiască familia ta. Ce să le iau aici? Mori! Vomiți? Ma, băga mea și pula. Hai, beli, pula, hara. Uite, bă, doi ați lăsat, bă, dar proști sunteți, bă, doi, mă. Doi, mă. Ma, m-am belit pula, hara. Puneți alea, puneți lemnele, puneți astea, baricade. Hai, puneți. Deci cum pun capcana asta pe jos? Cu E? Bă, nu poți să deschid ușa. Nu, cu click, nu. Pune la intrare. Să vă las pistol să alea. De unde e pistol? Că n-avem. Aici, din spate. Ba, da. De unde, mă? Uite. Puneți, bă, capcana aia în gâtul mătii. E pusă! Păi acolo... Bă, ai pune-o, ridicat tu! Pune-o la uși, bă, idiotul, dracu. E gata? Ieși, el asta, mă.
Auzi-l pe ăla, nu mai vorbi deloc, Hara. Bă, Dani, nu mai vorbeai, Hara, să moară tata dacă te... Deloc nu mai vorbeai, Hara. Erai gata. Da, mă, ce mă piși. Nu poți să ies afară să călată câinile, ești prost? Hai, mai să mergem să facem... Hai de pula. Dar ce latră, bă, tu ce hal latră? Că zice că vine hoți. Când mă vede, dă în coadă. Ai, pula. Cred că știu ce să fac. Piși în sticla. Nu, că dacă deschid ușa, vine coace. Păi ieri a alergat cu asta în gură, ești nebun la cap, ieri. Stăteam în pas și mi-a dus-o pe piept. Asta, mă. Da, mă. Hai să mergem. Bă, frate, și care e problema? Și tunelii rău de tot. Rău de tot. Cați pe scările alea în gura în tine. Așa vezi Păi și nu apăratăm și noi magazinul, nu nimic? Ce? La decorațiuni, chestii putem Ba pune, da, decorațiuni, chestii, ba da. Hai să văd pe cine ați greșit, hai. Hai să vedem, next. Apăsați, bă, next, bă. Opa. Eu, dentist. Ioana o cheamă. Cum o să spui numele Ioana? Ioana. Cu cine să termin pic ștef? Cu murac de să aruncă după în gură cu... Ioanu. Mamă, gândiți-vă acum cum intra niște piept de la de pui de la mine de la 50's cu niște sosuri, cu niște salate de alea. Ce viață cruntă. Nu vreau shawarma, nu vreau carne doar. Păi dacă azi m-am trezit cu omul care repară boilerul și cu șeful de tură la ușă. Tu nu înțelegi, eu fac site cu estor, mă. Dabi m-a trezit, n-am deschis și am nebunit. Nu, pe și ne arată pe cine am ratat? Nu, asta e următoarea. Cred că după asta. Și aș vrea să mă prindă niște de ăștia să ies afară. Răi. Da, pe pista Era... aia. Cine era? Da, era polițist. Ți-am zis? Să mă prindă numai... Să mă duc acum să-mi iau ceva de mâncare afară și să mă prindă într-un întuneric niște de ăștia, să zic eu sunt Alocutărescu. Gen de-aia șmecheri. Eu sunt Alocutare, băga mea și plan toți morții tăi și să-mi dă mai pumnii sub braț. Să mă pune să ridic mâinile sus așa, să țin mâinile așa și să-mi dă mai pumnii sub braț. Să mă rupă cu bătaia sub braț. Mai coate de alea așa, numai pumni să-mi dea în sub braț. Cel mai bun produs de la 50's? Bă, frate, ceea ce îmi place mie poate nu-ți place ție, bă, frate, bă. Te-ai gândit la asta? Eu zic că e bun, e feta, frate. Feta e cel mai bun, cel mai mare, prețul bun. Burger. Ceva de mâncă. Eu nu mă Burger rog cu is the best. Ce feta e bun? Păi hai, mă, mai băgăm și noi produse noi sau ce? Unde? Magazin sau nu știu, cum ne extindem sau... Păi hai să ne uităm la asta. Să cumpărăm decorațiuni ăștia. Unde vedem, mă, câți bani avem total? Pe calculator.
Bă, citește-mă asta ca să ne dea drum. Uite ce a picat, mă, capul de porc mi-a picat lui. Uitați-vă ce a picat. Bă, dă bă pe asta, idiotul, dracu, lasă roata aia, bă, dă pe ăsta aici. Dă pe ăsta eu am aici, dat pe citește. aia, mă. Păi n-a dat hara, că joacă la aparate. Ia dă-mă să dau și o dată. Eu am noroc că îmi pula mea în viață. Băi, e unul afară aici, e unul afară aici, e unul afară aici, e unul afară aici. Unde, mă? Dentistul, Dă-i, ba nu. dă-i. Bă. Nu la mine pistolul, luați. Ia mea și pula mea, morții tăi să-mi bag. Bă, să plânge ăștia de Dacă decorațiuni, mă băi. apropii de el, Nu știu. Bă, Hara, cumpără vezi murat, decorațiuni. că atinge. Bă, luați aia și coarnele în pulă. Hara, cumpărați decorațiuni cu aia. Hai să mergeți face curat. Cumpărați că Asta e beata, a lăsat-o bărbatul. Asta e beata, a lăsat-o bărbatul. Băi, avem 3.8 review-uri, bă, sunteți distruși rău de tot, bă, niște distruși sunteți, bă. Păi nu avem decorațiuni, mă, nu avem... Nu arată magazinul frumos, nu e drăguț. Dă-le dracu, mă. Cumpăr eu decorațiune acum, mă. Bă, ce pula mea s-au... A, s-a căcat ăla, mă. Bă, de pula mea, să cacă ăștia pe pereți, bă. Uite pe ăsta. Cât o mătii de viață curând. Bă, că am cumpărat din astea, bă. Hai să ne uităm la asta. Diana o cheamă, da? Diane Hayes. Sună filme porno. Diane Hayes. Așa, Occupation Sale Assistant. Ah, best shopping town frumos, bă. 1900. Băi, deschideți-vă, bă, da, voi sunteți proști, mă, deschideți-vă ăsta ca bătul la uși. Hai, Hara, ia tu asta să le pui, băi. Mai cumpăr, mă, mai vrei? Cu grenăzi, pul. Ia, bă, doamne ferește. Băi, eu zic că e E, mă, ok. sau? Bă, nu mai goli, bă, apa aia, bă, gâtul mătii, bă, că l-ai de spălat. Bă, jos. Da, pare că e ok. Vedeți la asta, bă. Ăsta e de la Dacă care vine e o cu poliție. zombi. Doggy? Iar ai holt ăsta. Ryan Holt. Ui, gură, ce are să strească fac. Seamănă un pic ca Carlito, nu? O să ai de gând să deschizi în Constanța? Stai să dau faliment în București, deschid și eu în Constanța, dau faliment. Chiar vreau asta. Da, mă, stai ok. Domn polițist ăsta. Bă, da, îngrămâni toate Da, plantele da, alea într-un loc, bă, se vede, bă, să moară măicuța mea, că ne un talent, bă. E polițistul ăsta sigur? E polițistul nostru, fratele nostru. Pe dinți. Tu ești, mă, ăsta e el.
Ryan Hoyt. Ha, mă lăsăm să treacă. Bă! Bă, trage ăsta, dă-te când ba pula Omul morții. roată, puteți morții, mă. Omul roată. Ăla a plecat, e frică. Hara, lasă-l, mă. Olmi, du-te, dracu. Îl cheamă Îl Rodnick. cheamă. Mort. Dă-te de aici, am că-i dau... Nu, îi dau Dă grenada. să... Dă-te, Lasă. morți și... Furtunul. Ciobolan, bă. Doggy style, doggy style, doggy. Cine a furat, mă? Nu fără nimeni, mă. Avem Tommy ciobolan. Delgado. Tommy cu 2 de Bă, de ăștia nă... aruncă gunoi pe Tommy jos, cu bă, doi de doamne, și nă, mă. până în rasa lor. Bă, cu șobolanul ăsta ce fac? Are unde? Bă, Ce? e clona mea, hai împușcă. E clona, Unde? Bă, uite aici. O, toți morții. Băga mea și pula mulți și m-a speriat. Băi, Jonaț, unde-i hara, mă? Aruncăm asta Ara. la gunoi. Ah, aici. Bă, fraților, ăsta e ciudat rău de tot. E. Doamne, urât ești, bă. E cam palid. Da, cred că... Minus 70, minus 93. Singura chestie că n-are tricou pe el, dar în rest... Tommy Delgado. Stai. Stai. A zis că se duce să Da, ducă la au nevastă zis sa. că vrea să ia... A zis că se duce să se ducă la Da. nevastă sa, mâncați și plata, măcar nevasta e moartă. Nevasta e moartă, da. Ia gunoi că spăle sângele. Ah. Tot ăsta e. The fuck? Da, vezi, asta cred că e realul. Gen, venise clona lui și acum a venit el realul. Bă, ăsta a intrat în magazin și pleacă? A furat? Sau să cace, probabil. A furat? Bă, a furat, mă. S-a căcat, mă, decât s-a căcat. A intrat în WC-ul? Mhm. Uite de aici în dreapta, că s-a căcat pe pereți în pula. Vreau să întreb de nevastă sa. Futu-ți morții mătii de ruptă. Că se iau furtunul să spăl, nu? Futu-ți morții mătii de cococioasă. Acum că asta cred că e ok. Da. Bosul e decembrie, mâncați și pula ta. El nu are tricou în decembrie pe el, sunteți stâmpiți? 3 decembrie 1993. E călduros, mă. Da. E decembrie, coaie, ești prost? Hai, bă, două clone. Vai, ce m-am căcat pe mine. Deci dacă era om, cum ne dădeam seama? Ne dăm la final.
Ăsta e alt polițist. Colin Shirley. This is the shithole store that Ryan keeps coming back to. That sniveling pussy hand is his resignation letter today. Was hoping to come across him and get to beat some sense into him. Instead I'm stuck in this horrible story with him. E ok ăsta. Hai. Erau toți ăia doi. E ceva de spălat de făcut, nu? A? E ok, nu? Nu mă de dar stoc aici la fel. Hai să mergem. Eu, bă. dar e ok cum procedezi cu șebolanii ăștia? Că eu îi Și dau omor. cu ei de perete, eu mor și după aia arunc la gunoi. Da, da. Da, da. Da, e ok, da. Hai. Ăla era human, bă, și l-ai omorât. Dați bă pe ei. Da, al doilea Al Tom doilea, era... al doilea era. Ce-am zis că ești un prost? Da, mă. Eu în decembrie ies să mâncați și pula ta trec afară. Nu cred că contează, bă, cum e îmbrăcat. Gen dacă e frig sau nu e frig. Și acum câinii ne apăr sau ce? Nu, ei mănâncă carne Vezi de că pe acum jos. trebuie să le Nu mai băgăm trebuie să benzină mai la, adun tu. la mașină. Ai auzit? Trebuie să le băgăm benzină acum. La câini? Ce pula merg pe benzină? Vin oameni la pompă, mă, să le fac benzină în mașină. Da. Câini. Băi, mă aștept la orice de la jocul ăsta. Sunteți stâmpiți? Citiți ăsta de aici, vă rog. Shiro. Eu l-am citit. Hara? Da. Da, mă, zi. Citește asta. L-ai citit? Uite-mă de la aparate. Bă, idiotule, vină încoace, bă, distrusule care ești, bă. Bă, e incredibil, bă, de distrus. Bă, vină, mă, să... Vină să citești ăla, să începe misiunea. Mamă! Ați dat prea repede distrucțiilor, că a picat 10, uite. E 2 ore când pică 10, l-ați buguit. Așa, zi, ce să fac? Tare asta, Bill plus Hell.